Bonjour, dragii mei, și bine ați venit în cel mai frumos oraș de bas din Franța, Annecy. Prefectura departamentului Haute-Savoie din regiunea Rhône-Alpes este supranumită Veneția Alpină datorită canalului celui mai limpede lac din Europa și arhitecturii de epocă. Aceste două orașe au o atmosferă romantică, de poveste, ce atrage mii de turiști în fiecare an. Ceea ce îmi place cel mai mult este legătura dintre centrul vechi și natură. Aici oamenii fac sport și se bucură de timpul liber, dând o energie extraordinară orașului. Ce ziceți? Vă place? V-am convins? Atunci amintiți-vă că acesta este doar un film, iar în viața reală este cu mult mai frumos. Vă aștept cu drag!